Salutare și bine v-am regăsit la un episod. În acest episod vom avea un challenge de făcut pe Minecraft. Vom avea în 10 secunde să facem o casă, după aceea vom avea în 30 de secunde să facem o casă și după, ca hackerii, într-un minut, o casă. Bun, și haide să începem. Mai întâi avem voie, și nu o să fiu cu secunde, să luăm materialele pe care trebuie să facem. Haideți să, într-o 10 secunde, vă dați și voi seama că va fi ceva greu. Și gata, am luat și materialele din inventar și haideți să începem. Ok, voi trebuie să numărați până la 10 și o să fac o casă, să vedem cât de mare va fi, ok? Să numărați 3, 2, 1 și... repede, sper că nu trec așa repede, să trece așa repede timpul. Haide că mai am puține secunde, trebuie să fac o casă repede, repede. Bun, hai să fac și așa. Și repede să pun, să-mi dau așa, 2 uși. Să nu așa, 2 uși așa și cam asta. Și cam asta este casa de 10 secunde. What? Măricică. Pentru 10 secunde. Ok, acum vom avea de făcut o casă în 30 de secunde. Haideți să ne luăm și materialele pentru o casă de 30 de secunde. Va fi puțin mai frumoasă. Bun, și la fel am luat și materialele necesare. Aici am scris, ca să se știe, 10 secunde, casa aceasta. Și aici vor fi 30 secunde. Ok, haideți să începem să o facem. Deci din 3, 2, 1 și... tot voi trebuie să numărați 30 de secunde și să-mi spuneți dacă am respectat. Bun, hai să-i facem contur, dar totuși să ne grăbim, deoarece este o casă mai mare și vom avea tot să ne grăbim, fiindcă, hei, secundele trec ca zmeul. Repede să punem și astea. Dar într-un fel și graba strică treaba. Și ca un acoperiș, haide să punem tot din astea. Să punem să înconjurăm. Ca un acoperiș. S-a făcut între timp și noapte. Bun, și acum trebuie repede să facem și să punem lumina aici și aici. Repede o ușiță, să punem și covorul. Repede. Și... se sparge covorul, Doamne. Ce puțin se sparge covorul. Bun, și am pus un covor, cred că mai rezistent. Habar n-am de ce se rupea covorul. Cred că l-am confundat eu, că era cu gheață. Și cât de repede putem noi să facem și niște geamuri. Uite, să punem așa. Și unul aici, dacă se poate pune. Nu, deci punem la loc. Ok, și stop! Cam așa arată casa de 30 de secunde. Eu zic că mi-e și de data asta una mai frumoasă. Haideți să punem și
să scriem aici 30 de secunde. Ok, bun, și acum trebuie să facem casa de... Ghiciți cât? Minut! Un minut! Așa, haideți să facem și comparație între case, să spuneți care vă place mai mult. Casa de 10 secunde sau casa de 30 de secunde. Dar nu putem să facem încă comparație de ele, deoarece trebuie să facem și casa de un minut și după aceea vom face comparație între ele și voi trebuie să îmi scrieți acolo în comentarii ce casă vă place vouă cel mai mult. Bun, haideți să mergem. Bum! Am apărut și am luat și lucrurile necesare și din 3, 2, 1 și trebuie să numărați voi și eu voi face casa de un minut. Bun, asta ar trebui să fie mai lejer, adică de un minut e mai bine, adică poți să o faci mai lunguiață, să pui lucruri în ea. Uite, de exemplu, dacă te grăbești, mai pui și lucrurile dandoaselea. Să facem și pat. Cred că ar trebui să fie egal așa. Egal? Nu. Deci trebuie să mai pun una așa. Bun, aici să vină 2 uși. Și aici mă gândeam să fac un galben frumos din ăsta, un muștar. Bun, să-i pun, i-am pus și din ăsta galben, perete galben. Și acum mai să pun și niște straturi din astea albe. Să o fac pe toată. Aici să fac ca un argint. Și acolo să legăm cu un din ăsta dacă se poate. Da, uite că se poate. Și aici să pun tot 2 din astea. Este dimensiunea, ia care ar fi. Da, tot 2 din astea, atâta în cape și să mai pun până acopăr toată casa cu niște din astea scărițe. Ok, și am pus și un acoperiș într-un fel și mă gândesc să-i pun acum și cu niște din astea. Bun, i-am pus și niște din astea ca să pun ca un acoperiș. Și acum e să menajăm înăuntru. Înăuntru să punem niște torțe aici, după aici, una aici și una aici. Și bineînțeles că trebuie să facem loc și de geam. Hai să punem un geam de 6 din astea. Și după unul din asta așa. Pay attention in... Bine, am pus și geamurile, așa. Patul, să ne puțin în pat, să ne amintim și noi de copilăria noastră. Așa, bineînțeles că trebuie să punem și un din ăsta, un cuptor, un crafting table și chestul. Bun, și după să punem și noi niște tablouri.
Uite pe aici, așa. Două din astea, una așa, una așa. Stop! Și cam asta este casa de 1 minut. Haideți să vă arăt și postura pe afară. După aceea o să facem, bineînțeles, comparație între toate. Bun, casa de... să luăm site-ul. Să scriem casa de 1 minut. Serios, nu merge așa? A, uite că merge și... Sau nu știți cum să scriem? 1 minut. Asta este cel mai bine. Ștergem ăsta și așa este postura ei din afară. Acoperișul. Și să vă arăt și înăuntru. Covor din ăsta, tablou, să înconjoare. Să ne punem și noi așa la dormit. Așa m-am trezit puțin așa. Avem aici un aragaz care e cam stricat. Un crafting table și niște chesturi să punem din astea aici. Bineînțeles și unul de rezervă, adică să ai nevoie. Și acum trebuie să facem comparație între ele. Deci asta este casa de 1 minut. Asta este casa de 30 de secunde. Și asta este casa de 10 secunde. Scrieți în comentarii ce casă vă place cel mai mult. Casa de 1 minut, casa de 30 de secunde sau casa de 10 secunde. Și cam atât a fost cu acest episod. Să dați like, subscribe și să vă abonați. Pa, pa!